Cornel Vescan mă întreabă: care sunt cele mai importante lucruri pe care trebuie să le investigăm despre o companie cu dividende înainte să investim în ea? Cornel, fie că dă dividende, fie că nu dă dividende, orice companie în care investesc o trec prin 5 filtre. Am să-ți dau aici cu subiect și predicat cele 5 filtre prin care trec toate companiile pe care urmează să le analizez. Acestea sunt niște filtre preliminare prin care vreau să treacă fiecare companie înainte să intru în detaliu și să investesc mai mult timp în compania respectivă. Primul filtru este cu ce se ocupă compania. În primul și în primul rând vreau să știu dacă am capacitatea de a înțelege acel business. Modelul de business al acelei companii este în cercul, în area mea de competențe sau nu? Și am să-ți dau câteva exemple. Sunt foarte multe companii pe care nu le înțeleg. Companiile din domeniul mineritului, de exemplu, nu mă pricep la ele. Companiile din domeniul bijuteriilor, nu mă pricep la ele. Companiile bancare, nu mă pricep la ele. Companiile din domeniul asigurărilor, nu mă pricep la ele. În area mea de competențe sunt anumite companii în domeniul industrial la care mă pricep. Le înțeleg cum funcționează modelul de business, le înțeleg segmentele, le înțeleg marjele, le înțeleg balance sheet-ul, le înțeleg income statement-ul. Un alt segment la care mă pricep este social media, înțeleg mai bine comerțul online, înțeleg mai bine companiile de producție de film și de streaming online. Deci primul filtru este să înțeleg cu ce se ocupă compania și din ce anume face bani. Ce segmente de raportare are, adică ce compune venitul și cifra de afacere a companiei respective. Un al doilea filtru prin care trec toate companiile este câți bani generează compania, ce cifră de afacere are, ce profituri are, ce free cash flow are și mai ales dacă acestea cresc. Pentru că dacă o companie nu are capacitatea de a crește, ea va stagna și foarte posibil ca alți competitori să vină în domeniul respectiv și să ia din poziția pe care o are, iar în timp aceasta să descrească. Al treilea filtru la care mă uit este stabilă financiar compania respectivă. Și aici mă uit la current ratio, la lichiditatea curentă, adică îmi doresc ca activele curente pe pasivele curente să fie într-un raport de minim 1,2. Și de asemenea doresc ca datoriile companiei să fie într-un raport mai mic de 1:3 vis-a-vis de cash flow. Adică îmi doresc ca în maxim 3 ani compania respectivă să fie capabilă să-și plătească datoriile din free cash flow, hai să zicem și din profitul net. Al patrulea filtru mă uit, este o afacere bună? Dacă da, înseamnă că compania respectivă are un return on invested capital sau un return on employed capital de cel puțin 12. Unul dintre ingredientele cheie ale unei companii foarte bune este că are capacitatea să crească prețurile fără să-i scadă cifra de afaceri. Și aici avem mai multe exemple, cum este Apple. Dacă ne uităm cât costa iPhone 4 raportat la cât costă iPhone 14 sau cât va costa iPhone 15, vom vedea o diferență foarte mare. Deci acesta este un gen de companii care are avantaje competitive pe termen lung. Iar acest segment al analizei unei companii de a vedea dacă are avantaje competitive pe termen lung este unul dintre elementele cheie pe care mi-am dorit să-l înțeleg și care mi-a luat ani de zile să reușesc să-l cuprind cu mintea. Am dat seama dacă o companie are capacitatea să reziste asediului din partea competitorilor, iar acest lucru este unul dintre cele mai importante lucruri de înțeles în domeniul investițiilor. Al cincelea filtru la care mă uit, dacă pare ieftină compania la prețul actual sau nu. Mă uit aici la capitalizarea bursieră, mă uit la enterprise value, mă uit la price to earnings, mă uit la price to free cash flow și indicatorul preferat la care eu mă uit sau rația principală la care mă uit este enterprise value to free cash flow. Și aici consider free cash flow deducând share-based compensations. Dacă a trecut de aceste filtre, intru în analiza detaliată a companiei respective, lucru care poate dura câteva zile, poate dura câteva săptămâni sau poate dura câteva luni, pentru că îmi doresc să intru în detaliu. Doresc să știu cine este managementul acelei companii, doresc să știu cum este plătit acel management, dacă interesele mele sunt aliniate cu interesele lor, doresc să înțeleg în detaliu poziția competitivă a companiei respective, care sunt competitorii din domeniul respectiv, care sunt oportunitățile de creștere, care sunt riscurile pe care le are compania respectivă. Vreau să înțeleg în detaliu datele financiare, să le înțeleg produsele foarte bine, să văd ce spun clienții despre produsele lor și mult
multe alte detalii care sunt cuprinse într-un checklist de peste 60 de puncte prin care trec pentru a mă asigura că biasurile cognitive pe care le am nu sunt cumva seduse de imaginile, de cifrele, de discursurile, de carisma managementului sau poate de materialele de prezentare foarte frumos afișate pe paginile de investitori ale companiilor sau pe YouTube sau în interviurile pe care le dă managementul companiei sau poate de produsele lor care sunt filmate foarte frumos de niște companii care sunt foarte bine plătite ca să arate extraordinar produsele pe care le vinde compania respectivă. Bineînțeles, în cadrul checklistului cu cele 60 și ceva de puncte pe care le am la ora actuală, acolo sus de tot avem citirea rapoartelor anuale, rapoartelor trimestriale și ascultarea earnings calls, adică acele întâlniri trimestriale, întâlnirea cu acționarii în care managementul și conducerea companiei își prezintă rezultatele, prezintă perspectivele, analizează trecutul și oferă tot felul de linii de ghidare pentru viitor în care anunță ce estimări de creștere sau de scădere vor fi în business și ce trenduri se arată din punctul lor de vedere în industria în care activează. Și bineînțeles, unul dintre ultimele elemente este calculul în detaliu al valorii intrinseci al companiei. Și aici mă ghidez după mai multe modele. Nu toate companiile se pot evalua în același fel. Putem spune ca linie generală că valoarea unei companii este dată de suma fluxurilor de trezorerie, suma cash flow-urilor pe care acea companie le va genera în următorii ani până la momentul în care va muri compania. Iar în momentul în care cumpăr, intenția este să plătesc pe acea sumă jumătate pentru a avea acea marjă de siguranță. Folosesc ca modele principale de evaluare modelele prezentate de Bruce Greenwald în cartea sa Value Investing. Este, după părerea mea, un fel de Biblie, o scriptură în ceea ce privește investițiile, iar acolo sunt prezentate 3 modele principale de evaluare a companiei, după Asset Value, Earnings Power Value și Growth Value. Sunt 3 chestii vis-a-vis de dividende. Profitul generat de o companie pe care îl reinvestește în propria afacere reprezintă motorul de capitalizare și de creștere, de compounding, de capitalizare compusă a acelei companii. În momentul în care compania distribuie dividende, înseamnă că nu mai poate reinvesti profiturile la un randament suficient de interesant încât investitorii să fie fericiți. Așadar, pentru mine, scopul în momentul în care fac investiții este ca afacerile respective să crească și scopul este ca banii pe care investesc astăzi să se multiplice în timp. În momentul în care o companie dă dividende și matematic vorbind, automat se scade un impozit. 30% în Statele Unite și alte procente în fiecare țară. În momentul în care ea distribuie dividende, automat 30%, automat sau 10% din suma respectivă dispare și merge la stat. În timp, în 10, 20, în 30 de ani, acești 10%, acești 20%, acești 30%, indiferent cât este impozitul, se adună și constituie niște sume colosale. Sunt niște motive pentru care Amazon nu dă dividende. Sunt niște motive pentru care Facebook nu dă dividende. De obicei, companiile tinere, la început, și când spun companii tinere, pot să însemne și companii de 20 de ani, vor să reinvestească și cred în puterile lor de a avea capacitatea să reinvestească profiturile pentru a avea niște randamente mai bune decât investitorul l-ar avea, să zicem, în instrumentele standard de investiții, cum sunt impozitele bancare sau obligațiunile. De aceea Warren Buffett nu dă dividende, pentru că spune că el are încredere că el este capabil, reținând profiturile din companiile pe care le deține, să reinvestească acele venituri, să reinvestească acele profituri la un randament mai mare. Dividendele au valoarea și relevanța lor în care caut un anumit nivel de stabilitate. Însă dividendele pot să fie ceva iluzoriu. O companie, chiar dacă are 100 de ani și se spune că dă dividende de 80 de ani încoace, nu înseamnă că nu pot să apară evenimente în care acele dividende practic să dispară. Așadar, focusul portofoliului meu nu este acela de a genera dividende, cel puțin la vârsta asta. La vârsta aceasta nu-mi doresc ca portofoliul meu să dețină doar companii care generează dividende, pentru că dacă focusul meu este doar pe generarea de dividende, omor de fapt din start
capacitatea portofoliului meu de a genera și de a activa așa mașinuță de compounding, de capitalizare, care în timp, doar 15-20% pe an return on invested capital, în timp poate să genereze niște rezultate absolut spectaculoase. Există statistici care arată că valoarea unei companii în timp, adică capitalizarea ei bursieră, crește cu procentul de return on invested capital. Adică dacă investesc într-o companie ce are capacitatea de a-și reinvesti profiturile și de a genera pe acele profituri reinvestite un procent de 20% în timp, în 20, în 30 de ani, vom vedea că acea companie crește, de fapt, valoarea capitalizării ei bursiere cam cu 20%. Și știm din regula lui 72 că 20% pe an înseamnă că ea, de fapt, își dublează valoarea odată la 3,6 ani. Iar în 20-30 de ani, 6, 7, 10 duble, poate să-mi aducă niște rezultate foarte drăguțe pentru portofoliul meu. Mulțumesc pentru întrebare, Cornel. Să ne vedem cu bine data viitoare.